Salutare! Vorbim acum de lanterna Olight i3 UV. Emite doar în spectru ultraviolet UV. Aceasta este cutiuța. 5 ani garanție. 40 de minute. 350 nanometri. Nu, 395, pardon. Da. Este alimentată de o baterie AAA, baterie sau acumulator. Hai să aruncăm asta de aici. Avem manualul. Pentru informații tehnice intrați pe site, deci poate și acumulator, optical power 350 plus minus 50 de megawatts, 19 grame, rezistentă la apă, la impact, în fine. Bun. Lanternuța asta este foarte interesantă, să nu uitați să scoateți protecția galbenă. Deci, bateria, foarte simplu, dimensiune redusă, putere destul de mare pentru o baterie AAA și pentru dimensiunea asta, este foarte puternică, da? Lumina UV, aici e foarte multă lumină și vedeți, se vede ce multă emite bine, chiar dacă o țin așa aproape simt că mă arde la deget. Ok, culoare verde. Foarte interesantă. Sunt foarte multe aplicații. Cei ce caută și ajung la lanterna asta, cred că știu deja despre ce e vorba. De la... Se pot folosi foarte multe substanțe de contrast. Și descoperim, de exemplu, în serviciul auto, vedem pe unde ne curge freonul sau multe, multe aplicații și pe bacterii putem, da, am văzut că există niște substanțe de asta și după aceea cu lumină, cu o lanternuță de asta vedem dacă am curățat bine. Foarte multe aplicații sunt. Putem vedea chestiile alea de pe bacnote, asta fără nicio substanță, fără nimic. Ia să vedem, să vedem cu lumina asta. Aha, ia stai să sting lumina să vedem mai bine. Imediat. Da, observați, 5 ăsta, să vedem și până de 50, uitați cum se vede, verificăm banii, da, deci gândiți-vă ce multă lumină e și ia uitați ce bine se vede, deci este foarte, foarte puternică, e pe bune, pentru că Olight au și certificatele, tot ce trebuie, adică nu sunt lanterne de alea, doar e o lumină albastră, că poți scoate culoarea asta și, dar fără să fie în spectru UV, și am luat de la mari producători, lanterne de tipul ăsta, nu se vede absolut nimic, nu o pot folosi, este ineficientă. Sunt căutați despre aplicațiile luminii UV. Se poate, eu mai folosesc și când lipesc cu diverse, sunt diverse soluții și superglue, dacă îl dai, sau anumite soluții care se întăresc foarte repede la UV. Știți că și la dentist îți bagă o lanternă de aia cu UV în gură să se întărească plomba. Deci cam cine are nevoie de o lanternuță portabilă de pus la cheie, de tipul ăsta, este excelentă, da? Excelentă. Uitați ce micuță e față de cheia de la mașină. Dar, repet, foarte, foarte puternică. Noi mai avem un tip de lanternă, dar e foarte mare și tot la fel de puternică, nu de la Olight, dar din gama asta de breloc, așa alimentat cu AAA, e cea mai bună pe care am pus mâna eu, m-a pasionat de mult, nu vreau să le arăt aici, să facem comparații între ele, nu este etic, dar m-a impresionat și funcționează
perfect lanternuța asta. Și în criminalistică ne-au luat și se folosesc foarte bine, pentru că e foarte mică și foarte puternică. Mi-e greu să vă arăt, uite, o să încerc să vă arăt pe peretele din fața mea, care e la vreo jumătate de metru chiar. Ia să vedem. O să sting și lumina. Ia uitați ce. Deci e lumină peste tot, s-a luminat tot, inclusiv masa. Ia uitați. Deci e foarte, foarte multă lumină. UV. Deci cam asta a fost. I3E UV de la Olight. Intrați pe site pentru alte detalii de ordin tehnic. Și frumoasă și utilă. I3EUV.